Salutare toată lumea și bine m-am găsit la un nou episod. De mult timp n-am mai postat de o săptămână și da, nu știu că am mitosis. Așa, puțin de lang, în fine, nu contează. Așa, mamă, deja avem 80, 81, 82, 8... Suntem foarte mari. Fraiere. Ce amuzanți ăștia când mănâncă unul și se mănâncă pe celălalt. Ai. În fine. Și n-am mai postat de mult timp, dar astăzi s-ar putea să postez un vlog, că mă duc imediat la strand și... Ai, Rafa X. N-am să fac timp cu nimenea. Am să fiu brutal, boss. Da, nu o să dau la nimenea feed. Alex Team. Și am numele ăsta așa pentru că mă jucam cu o fată și am vrut să fac ce mai episod, dar nu s-a auzit nimic. Am făcut live și doar pe live s-a auzit, în fine. Mamă, eu la mare acolo. Yep, boss, you're fucked. Ăsta dacă se mai desparte încă o dată după mine, va fi mâncat. Știe. De-aia nu se mai duce. I'm a genius. Sunt pe locul 10. Pentru câteva secunde eram pe locul 10, dar nu contează. Where are you, Andreea? Degeaba se desparte ăsta, știe. Și ăla la fel. Dar nu pot să-l mănânc pe ăsta. Fuck. Sau? Da, caco. Pot să nu-l mănânce. S-a făcut un și m-a mâncat. LOL. În fine. Să zicem că faza aia nu a existat. Am să mă fac mare și am să dau după ăștia cu chestii, cu virus, da? Pentru că eu sunt deștept. Bă, ce mă face ăsta? Mă driblează ca la fotbal? Ce naiba? Să-mi dai ăsta micu feed. Da, nu-mi dă. E nașpa.
Deja aproape am mult. Am aproape 100. Așa. Să văd cât am filmat. 5 minute. E bine. Nu-l mănânc. Și câteodată faza aia, când ăștia sunt aproape la fel de mari decât tine, alol. Ok, l-am mâncat odată, e bine. Am 200 și ceva. E ok, pot să spun. Suntem și pe locul 9. Totul e bine. E Rafa X. Da, degeaba își pun toți ăștia numele din alea cu băi, Rafael și cu toate alea. Toată lumea știe că nu sunt ei. Prețul nostru. Bravo, boss, sunt foarte mare. Și îmi dă feed ăsta micu. Bravo lui, boss, sunt pe locul 5. Când o să termin episodul, să vedeți, o să dau aici. Așa, la alții. Să aibă și ei ce mânca. Suntem pe locul 5. Mama, am mâncat feed-ul ăla mare și nu m-a făcut deloc mai mare. I'm pro. Nimeni nu e ca Andrei. Auzi, boss. Hello. Este 100, mama. Așa, să vedem la minute și imediat în vreo 2 minute că ăla e. I'm fucked. Băi, uite-l pe ăsta mare, îmi dă feed. Am glumit cu el. Mi-a dat un feed din ăsta micuț, ce să zic. Băi. Deci dacă îl iau pe ăla, cred că mă fac foarte mare. Oh, fuck. Ce mare e ăsta. Ventos. Aște. 9 minute. Imediat. Nimeni nu-i ca Andrei.
Ok, păm. Toată lumea. Ok, și cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Eu am fost Lau și ne vedem data viitoare. Pa, pa!